etapele, campioanele, Steaua și Dinamo nu dau gol, atacuri beton, apărări teflon, stadioane goale, ce nasol. Că din ziua când turul a început, în Ghencea-i trilogie, Piții, Edilie, trei doamne și toți trei, nu-s buni de ciobănei, din Galați până la Tamisa, tot românul râsul misa. Dar uite acuș, vine Lăcătuș, fiara cea extremă, antrenor emblemă, fără critici vrea până o ierna. Uităm de Lion, 5 luate, pardon, acum roș-albastra-i albă la față ca zăpada, cu 7 pitici, 7 urziși mici, fără ei bucșarul, parcă dă cu parul, câinii o știu bine, roșii de rușine. Dinamo, Maladia, Spartano, tragedia, turcoazii sărmâna, Ștefan doarme liniștit la Putna, Borșa e în Miami, au dispărut fanii, agenții 004. Scapă campionatul, moță-e, scuze Andone, torje îndoie, niciun șut lătrat la poartă bre, club etichetat, cascheta lepădat, e 0 garat, Ceacarigea. Militari și câini, lenți fără stăpâni, fanilor o spun ce nasol, fără sol de lanț, pe un drum Bizanț, ce vor mai juca Ceacardea.